Frumoși mei scorpioni, bun găsit, dragii mei. Astăzi facem etalarea bonus pentru voi pentru luna martie 2025, valabilă bineînțeles pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în Scorpion. Începem cu primele 3 mesaje să vedem ce trebuie să mai auziți de la cărțile mele. Primul mesaj: recunoștință, a fi recunoscător. Verbul creator. Tu ai puterea să creezi sau să distrugi. În cazul în care, asta o știm cu toții, da? De la Scorpion. Scorpionul e pe transformare, pe moarte și transformare. Ori omor, ori transform. Aici ține de tine să vezi ce vrei să creezi în viața ta. Vrei să creezi din stare de recunoștință în care să mulțumești Universului că existi, că ai avut experiențele care le-ai avut pentru că trebuia să le ai pentru a învăța anumite lecții. Vrei să, la rândul tău, să trăiești într-o stare de bine, pentru că atunci când suntem recunoscători este imposibil să avem o stare proastă sau să avem probleme în viața noastră, da? Tu ai puterea să creezi și ar fi indicat să creezi din stare de bine pentru tine, da? Și avem împlinire. Dacă tu reușești să te, hai să spunem așa, să te conectezi cu acea stare de bine în care să lași, uite aici avem imaginea asta cu lumina asupra acestei femei, e ca și cum razele soarelui sau divinitatea, dacă vrei, o pătrunde, da? Pătrunde în această persoană. Când reușim să ne conectăm la această stare de bine, în care să fim recunoscători și pentru bune și pentru rele, pentru că toți venim să experimentăm în această viață, dragii mei. Nu s-a născut nimeni cu lingurița de aur în gură, n-am trăit în case regale, toți avem experiențele noastre care ne-au făcut cine suntem în ziua de astăzi. Când reușim să intrăm în această stare în care să spunem mulțumesc, Doamne, și pentru bune și pentru rele, atunci ne deschidem către a crea o nouă viață pentru noi, o nouă viață care să ne ducă la împlinire, să simțim că am trăit sau, da, să simțim că trăim cu adevărat în deplinătatea acestei vieți. Acceptăm să trăim această viață într-o stare naturală de bine, pentru că starea noastră trebuie să fie de bine. Când ajungem la sfârșitul vieții, ne gândim întotdeauna. Eu cred că atunci când o să ajungem la 80 de ani, 90 de ani, cât ne-o fi dat să trăim pe acest pământ, să ne uităm înapoi și să zicem, băi, mi-am trăit viața cu adevărat sau am stat chinuit, am trăit chinuit această viață. De-aia ar trebui să implementăm această stare de bine în care să învățăm să ne recreăm viața, ca să ajungem în momentul în care să zicem sunt satisfăcut cum mi-am trăit viața. Nu știu de ce simt să transmit așa profund aceste mesaje. Întotdeauna la Scorpioni profund, foarte profund. La capătul cărților avem semnale. De cât timp vin semnale către tine? Că poate ceva nu e în regulă, că poate ceva nu accepti. Avem aici o mână care ne arată, e momentul să vezi. Stop, e ca și cum se zice, oprește-te și uite-te la o situație, la o persoană, la un eveniment. Oprește-te și vezi, pentru că ți s-au arătat semnale și poate ți se vor arăta în continuare. Poate că ți se vor arăta semnale că nu ești recunoscător niciunei experiențe din viața ta. Nu ești recunoscător că sau nu ești conștient că tu practic ți-ai creat prezentul pe care îl ai. Nu ești conștient că nu ești împlinit, că nu te simți bine în această viață. Sunt semnale care
poate ți apar din nou în această perioadă sau poate chiar vin de foarte mult timp în viața ta. Aceste semnale au legătură cu aceste energii. A fi recunoscător, a începe să conștientizezi că din gât pleacă tot, da? Cuvântul a fost primul, spune Biblia. Dacă ceea ce trăiești nu te împlinește sau nu te satisface în viața ta, gândește-te. Ce spui? Cum spui? Care este modul în care tu manifesti în viața ta? Ce manifesti? Unii dintre voi poate chiar sunteți în acest proces în care v-ați transformat în totalitate și sunteți atât de recunoscători acestei vieți, încât singura dorință pe care o aveți este să rămâneți în continuare în această satisfacție sau în această mulțumire de sine și sunteți foarte, foarte atenți la toate detaliile, sunteți foarte atenți la toate energiile, la toate semnalele care vin către voi și asta este foarte bine pentru cei care deja au făcut acest proces de transformare. Da? Cu siguranță se vede, viața voastră este mult mai împlinită de când ați făcut această curățenie interioară, cu siguranță. Și chiar vă invit să scrieți un comentariu dacă sunteți la acest nivel, că poate îi inspirăm și pe alți scorpioni să intre în acest proces de a fi recunoscători și de a-și transforma singuri stările ca să-și construiască aici o nouă viață în care să se simtă că trăiesc din plin și nu pe degeaba cumva, da? Foarte tare mesajele voastre. Mai departe, ce mesaje mai avem pentru scorpioni? Ok. 7 de spade, foarte interesant. 7 de spade este cartea fugitivului, este cartea celui care cumva aruncă piatra și ascunde mâna, îmi vine să zic acum, în momentul ăsta. Este această persoană care se uită la acel păianjen și se gândește că probabil dacă nu-l omoară o să-i facă rău. Scorpionul are această energie, e născut cu această energie, te omor înainte să mă omori, da? Deci aici am această conotație. Mesajul este următorul. Acțiunile tale sunt într-adevăr atât de altruiste pe cât crezi? Răspundeți la această întrebare. Pentru că aici vorbim despre, ok, eu îți vorbesc despre a fi recunoscător pentru ce ți-a dat această viață și așa mai departe, pentru cei din prima variantă, cei care deja sunteți în această stare, nu e despre voi. Aici vorbim despre ceilalți care n-au făcut acest proces. Tu crezi că dacă eu îți vorbesc despre a fi recunoscător, îți spun doar așa din burtă, fi recunoscător pentru lucrurile care, nu știu, ți-au făcut rău în viață pentru că e mai bine așa, dar nu că e mai bine. Noi, oamenii, învățăm doar din șuturi în cur. Dacă viața nu-ți dă un șut în cur, tu nu faci nimic, domne. Ideea este dacă ajungi în starea în care să zici că n-ai pentru ce să fii recunoscător și ești în energie de te omor înainte să mă omori, indiferent că poate nimeni nu vine către tine să te omoare. Poate păianjenul ăsta săracul se ce și își vede treaba lui acolo între aici sub chiuvetă, nu? Se duce în treaba lui, nu vine să te mănânce pe tine. Ia gândește-te un pic. Această energie nu este una decât de autosabotaj. Nu.
toate lucrurile bune pe care tu le-ai făcut, pentru că Scorpionul e capabil să facă lucruri foarte mărețe și foarte altruiste pentru alte persoane. Însă aici întrebarea este cât de altruiste sunt acele acțiuni pe care tu le-ai făcut, pentru că în 7 de spade întotdeauna există un interes, atenție, da? Fac ceva ca să, nu știu, ca să mi se recunoască ceva. Nu fac pe degeaba, aici există un motiv, e un interes pentru care fac o acțiune. Dacă tu în trecut ai făcut lucruri de care într-adevăr poate ești mândru aici, dar există semnale în viața ta care spun, hei, vezi că totuși poate, mai întreabă-te, da? Acțiunile tale sunt într-adevăr acțiunile, mai ales aici acțiunile verbale, atenție, da? Tu ai făcut ce ai făcut pentru anumite persoane, poate sfaturi, poate, nu știu, alte lucruri, da, fizice, ai făcut lucruri pentru alții, ai ajutat pe alții. Care a fost scopul? Pentru că tu nu recunoști aici, te ascunzi, da? Dai bir cu fugiții când e vorba de responsabilitatea ta. Acum, să nu fim ipocriți. Fiecare dintre noi facem ceva pentru cineva, nu facem întotdeauna cu un scop gratuit. Mereu se ascunde ceva. Mereu, în urma unor acțiuni de ale noastre, întotdeauna vrem un beneficiu. Da? Cine vrea în continuare să fie ipocrit, e treaba lui. Eu nu sunt ipocrită și eu fac ceea ce fac. Prin ceea ce fac aici pe canal, uite, primesc și eu niște bănuți de la YouTube, habar n-am, fac etalări private, bineînțeles că trebuie plătite, adică hai să nu fim ipocriți, da. Pentru că aici e ca și cum tu nu înțelegi de ce, domne, trebuie să fiu eu recunoscător când eu am făcut numai bine. Hai pe bune, ia mai gândește că poate totuși e ceva ce ai omorât înainte pe altcineva. Bine, fictiv, vorbind metaforic, Doamne ferește, da. Spadele astea aici arată intenția. În mintea ta nu este o intenție, hai să o numim curată, am făcut ceva fără niciun fel de motiv. Nu. Aveai de câștigat ceva, probabil. Dar nu poți să vezi acest lucru la tine. Acum, problema nu e a mea, ca să ne înțelegem. Avem caleașca. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc. Ia uite ce interesant. Foarte tare, niciodată n-am văzut mesajul ăsta în premieră la voi. N-a vrut niciodată să iasă din acest oracol. Hai, foarte tare mesajul. Avem un melc și avem o persoană care stă pe bicicletă. Ia uite-le aici, în paralel la amândouă. Și ca și cum persoana asta nu reușește să depășească acest melc. Melcul știm, este un animal care e foarte lent, da? Și caleașca are acea conotație, sau cel puțin ce reprezintă caleașca în tarot, este un obiectiv, un scop pe care eu l-am și către care trebuie să merg, da? Atenție, pentru că aici s-a așezat lângă 7 de spade. Unde vrei să ajungi tu aici cu ceva anume cu care nu ești recunoscător sau poate că nu recunoști, da? Nu recunoști că nu faci bine nici tu. Acțiunile tale nu sunt atât de altruiste sau nu sunt sănătoase dacă vrei, pentru că aici, cum am simțit la început, arunci piatra și ascunzi mâna. Ca și cum nu, eu n-am făcut nimic, eu n-am omorât pe aia în genunchi. Eu am făcut numai bine. Da? Deci aici e vorba despre hai să observăm că dacă tu stai pe loc în aceeași energie nealtruistă și nu avansezi, nu depășești, caleașca este ok, mă iau, schimb, plec, îmi pun un obiectiv, vreau altceva, nu mai vreau stări de genul ăsta.
Aici automat nu pot să fiu recunoscător pentru nimic, pentru că doar eu am dreptate, doar eu sunt aici cel care a fost corect întotdeauna, restul nu, da? Și aici e despre asta. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă o ții pe a ta sau dacă stai pe loc și nu faci o mișcare, dacă nu ai un alt obiectiv. Șapte de spade, cartea sabotării, este cartea, după cum am spus, celui care nu-și asumă. A minciunii, a manipulării, a măștilor. Unde vrei să ajungi cu acest bagaj sau acompaniat de această energie de manipulare, minciună, control, acțiuni altruiste? Unde vrei să ajungi? Pentru că dacă tu îți dorești o viață împlinită, în care să fii fericit și să fii înconjurat doar de razele soarelui în care să te încălzească, să poți să trăiești viața pe care tu ți-o dorești, avem verbul creator, da? Ce caută aceste energii în compania ta? Dacă dorința ta, ținta ta e alta, caleașca. Caleașca înseamnă triumf, vreau să ajung, să împlinesc acel scop. Dar nu cu toate, nu călcăm pe cadavre cumva, da? Nu cu toate, cum se zice, scopul, scuză, mijloacele. Nu. Nu, pentru că aici am început cu a fi recunoscător, da? A vedea semnale când nu vezi, când nu vrei să vezi anumite lucruri care trebuie să nu le mai faci, poate. De ce nu? Pentru că te împiedică să ajungi acolo unde tu de fapt îți dorești. Sau te împiedică și pur și simplu stai așa, pe degeaba, stai pe loc. Nu faci nimic. Ai în turnul, wow. Pregătiți-vă, vi se spune, lucrurile sunt pe cale să se zguduie. Acum, Doamne ferește, eu nu îmi doresc în viața nimănui să se zguduie absolut nimic, însă aici turnul aduce o trezire, turnul vine cu furtună, turnul vine cu fulgere, cu tunete, e de mult, nu-i de acum, deci aici e anunțată această stare de uragan, dacă vrei, da? Deci nu este că tu nu știi despre ce e vorba, nu este că tu nu-ți dai seama, nu e că tu nu ești pregătit, este doar despre, ok, aici ceva vei pierde dacă tu nu te trezești la timp să-ți dai seama că poate calea pe care ai ales-o, caleașca, calea, obiectivul, nu este acela de a construi, ci e de a distruge. La început am zis, ai puterea să construiești sau să distrugi. Tu alegi. La capătul cărților. Mai, Doamne. Avem lumea, dragii mei. Deci, la voi e momentul să încheiați un ciclu, un capitol. Ceva se va termina. În viața multor scorpioni, ceva se va termina. Nu, aici nu intru în tema relații sau așa, pentru că nu am nicio conotație. Însă, aici e ca și cum fă ceva pentru a sărbători munca. Aici zice munca bine făcută. Ai făcut bine, vei primi bine, bineînțeles. Aici cine este, dragii mei, cine e pe energie nu pozitivă, atenție, pe energie de transformare, că și-a făcut treaba, și-a făcut munca interioară și acum trăiește împlinit și construiește și construiește și construiește multă fericire și împlinire în viața lui, acela va ajunge să simtă satisfacția unei munci bine făcute. Cei care sunteți pe cealaltă energie aici cu 7 de spade și cu turnul, da? Și cu caleașca, că stați pe loc în loc să treceți mai departe. Pentru voi aici nu e vorba de munca bine făcută, e munca făcută. Aici, ok, ai făcut o muncă,
Lumea ne arată un nivel la care ai ajuns. La ce nivel ai ajuns? Mai ales dacă vorbim despre poate înainte aveai o viață împlinită și acum ai ajuns să fii cumva așa mărșavă, îmi vine să spun între ghilimele, dar, dragii mei, nu e pentru toată lumea. Dacă vă simțiți jigniți și vreți să mă jigniți, n-aveți decât. Nu vorbim despre asta. Dacă tu te simți atacat de mine, înseamnă că ți-am apăsat niște butoane pe care tu trebuie să le observi. Sunt niște semnale pe care poate le refuzi, da, de la alții. Și uite, a venit nebuna să zică. 7 de spade. Tu înainte erai în această stare de bine, era super mișto viața ta și dintr-o dată s-a întâmplat ce s-a fi întâmplat, care au fost aici, nu știu, problemele de care nu ești recunoscător. S-au întâmplat, au venit evenimente în viața ta care ți-au dat viața peste cap și tu, în loc să ieși din acea situație, te-ai afundat mai rău. Ai devenit o persoană manipulatoare, controlatoare, mincinoasă, interesată, invidioasă. 7 de spade poate fi cartea invidiei, în care stai degeaba și poate vezi doar gunoiul din ochiul altuia, dar pe al tău nu-l vezi. Se tot zguduie în ultima perioadă viața ta și ai ajuns la acest nivel în care ești autodestructiv, da? Ești pe partea negativă a Scorpionului, în care dacă nu poți să-l omori pe ăsta, păianjenul ăsta, te omori pe tine însuți cu aceste energii, da? Scorpionul are tendința de a se autodistruge. Și atunci ai ajuns în acest punct al vieții tale cu cartea Lumea și îți spune, ok, ești în punctul ăsta. Ce faci de acum înainte? Ce faci? Înapoi nu te mai poți duce când erai împlinit și fericit. A trecut, ăla ai trecut. Că în momentul de față se întâmplă ce se întâmplă în viața ta, tu aici ai nevoie să vezi anumite lucruri. Ai nevoie să vezi că nu te-ai mișcat în ultima perioadă. Ai stat pe loc ca un melc, te-ai învârtit așa în zona ta de confort, melcul are casa după el, da? Ai stat într-o zonă de confort în care, dar confort destructiv, ca să ne înțelegem, da? E momentul să închizi ciclul. E momentul să vezi cu adevărat semnalele. E momentul să vezi unde vrei să ajungi de fapt. Pentru că dacă scopul tău e să te autodistrugi, atunci nici eu și nici nimeni nu are cum să te ajute. Decizia e doar a ta. Ai puterea să creezi bun sau rău în viața ta. Insist. Mai departe, îngerii iubirii. Ceva se va termina în viața celor care o țin pe lor, aș spune. Da, vei pierde multe lucruri aici. Turnul vrea să-ți arate că e vreme rea, domne. Deci, nu că e vreme rea, că nu e momentul să faci niște lucruri. E vreme rea sau se distruge totul pentru că acțiunile tale nu sunt cele mai bun intenționate. Sau bine intenționate, probabil că e corect. Da, deci eu nu pot să spun altceva. Și vei pierde persoane, vei pierde case, vei pierde multe lucruri. Deci aici poate să se rupă și să se zguduie toate temerile din viața ta. Atenție! Pierzi prieteni, pierzi familie, nu te mai bagă nimeni în seamă. Da, dacă vrei. Da, deci nu mai vreau să zic altceva. Ok, au sărit 2 cărți. Hai să le luăm. Căsnicie. Pentru unii dintre voi, deschideți mintea, viziunea și finanțe și job. Interesant. Atenție la stegulețele roșii. Și aici avem atenționări și aici avem semnale. Deci aici vorbim pentru Scorpion, dragii mei. Este o perioadă în care voi, vă place, nu vă place, trebuie să deschideți ochii asupra anumitor lucruri care nu sunt tocmai ok. Pentru cei care aveți o relație, poate vorbim despre o căsnicie în care, de ce nu, pe unii dintre voi poate vă leagă doar siguranța materială. Vă dă o anumită
stabilitate această căsnicie din punct de vedere financiar. Este singurul lucru care vă leagă. Ar putea să fie pentru unii dintre voi. Și aici ai mesajul: deschideți capul, deschideți mintea, trebuie să schimbi viziunea că trebuie să stai într-o relație, dacă este o relație, chiar dacă este o relație de căsnicie, da, avem căsnicie, că aveți copii, că aveți de toate. Dacă altceva nu mai e între voi, pentru că Scorpionul are nevoie să se fuzioneze cu celălalt. Scorpionul, dacă stă doar așa, moare sau se autodistruge, insist. No. Deschideți mintea ca să poți să vezi acele stegulețe roșii, că nu ești ok în această relație. Degeaba tragi tu să stai doar pentru că e confortul din punct de vedere financiar. Tu știi ce simți. Eu nu-ți spun fii recunoscător pentru relația asta, nu, Doamne ferește, vorbeam despre altceva mai devreme. Aici vorba despre, poate de ce nu fi recunoscător, că viața îți dă, îți arată, uite așa vin stegulețe roșii, vin semnale către tine și zice: băi, deschide-ți capul că nu e despre asta. N-ai de ce să mai stai în această relație. Fii recunoscător că treci prin ce treci ca să te trezești. Turnul. Caleașca, ca să nu mai stai pe loc, să o tulești. Eu spun, am spus și în prezentarea astrologică pe care am făcut-o cu luna plină cu eclipsa, da, luna plină cu eclipsă, nu e momentul să luăm decizia unui divorț sau unei despărțiri sau, da, nu e momentul. Acum, mai dă-ți un răgaz, mai dă-ți un timp până pe la jumătatea lui aprilie, să privești cu adevărat toate acele stegulețe roșii și semnale care vin către tine și îți spun: gata, așa nu te mai autosabota, nu te mai minți, 7 de spade, da? Nu mai sta pe loc, caleașca, da? Stai și pierzi timpul pe degeaba. E momentul să închizi un capitol din viața ta. Cartea Lumea, turnul vine cu un încheiat de ciclu. Așadar, dragii mei, cam asta e despre cei care aveți o problemă în căsnicie. Nu e pentru toată lumea, bineînțeles. Pentru cei singuri, la voi, dragii mei, acum, poate unii dintre voi cunoaște, deja aveți pe cineva în viața voastră, însă nu s-a concretizat într-o relație consolidată, să zicem, în care să ne hotărâm să ne căsătorim, nu știu. Atenție, dacă luați decizia să vă căsătoriți cu această persoană doar pentru că vă dă un confort financiar, pentru că aici este semnalul cu stegulețul roșu, dacă doar asta te face să accepti să te căsătorești cu o persoană, ar trebui să știi, Venus e retrograd în momentul de față, Mercur e retrograd în momentul de față până la jumătatea lui aprilie. Dacă tu te hotărăști să te compromiți, să accepti să te căsătorești cu această persoană, vorbim despre păreri de rău pe care le vei avea după aia. Poate la un moment dat să zici: nu mai vreau să mă mări cu tine sau nu mai vreau să mă compromit cu tine, însă e posibil unii dintre voi să luați decizia asta. Să acceptați să vă căsătoriți cu persoana respectivă, dar doar din confortul financiar sau din cauza confortului financiar. Deschideți mintea, trebuie să schimbi viziunea. Căsnicia nu este doar despre confortul material. Căsnicia înseamnă nu înseamnă un interes, 7 de spade, interes. Da? Interesul poartă fesul. Dacă îmi dai bani, mă mări cu tine. Sau, mă rog, dacă ai bani, mă mări cu tine. Poate fi o conotație de o aventură la locul de muncă pentru unii dintre voi. Și dacă sunteți într-o relație și dacă nu sunteți într-o relație. O aventură cu cineva de la locul de muncă care este deja căsătorit. Așadar, stegulețul roșu o să fie, da? Și o să zică: hei, trezește-te, deschide capul ăla, că nu e tocmai ok să faci chestii de genul ăsta. Nu pot să zic altceva.
Hai să vedem mai departe. Alte mesaje pentru scorpioni. A ieșit la 3 zodii până acum. Voi sunteți a 3-a zodie la care iese acest porumbel al păcii. Porumbelul alb care vine cu pace și hai să o numim nu neapărat liniște, ci nu știu. Da, hai să zicem pace și liniște. Pace și liniște. Pisica. Gelozie și bârfă. Ce vrei? Vrei... Pentru că aici avem gelozie. Ești gelos? Mă rog, geloasă ca persoană. Invidioasă. Bârfitoare. Sau trăiești înconjurat de persoane de genul ăsta? Sau vrei pace? Ce vrei, de fapt? Ce tip de viață îți place? Zbuciumată? Sau pacea și liniștea? Că aici am spus de la început, tu alegi ce fel de viață vrei să simți că ai trăit. Când o ajungi la bătrânețe, te uiți înapoi și o să zici, vai de mine ce am făcut. Sau, Doamne, mulțumesc că am reușit să mă trezesc la timp ca să-mi fac măcar o jumătate din viață să o trăiesc împlinit și fericit. Ai roata. Finaluri și noi începuturi. Deci pentru scorpioni este, bine, nu doar pentru scorpioni, toți suntem, dragii mei, anul ăsta suntem într-un proces de transformare și de adaptare, de readaptare și de o grămadă de haos și schimbări în viața noastră. Finaluri și noi începuturi, roata norocului. E ca și cum ieși din buclă, ieși din roată, nu mai repeta, îndreaptă-te către a finaliza, da? Turnul, lumea, această roată care vine cu finaluri, e momentul să închizi un ciclu. Ciclul care Ciclu care să te facă să alegi. Vrei în continuare vrajbă, control, gelozie, bârfă, momente de-astea așa de, nu știu, numai adrenalină și, cum se numește celălalt hormon care se declanșează, cortizol, care te îmbolnăvește, sau vrei pace și liniște? Domne, uite aici, pace, liniște, recunoștință. Dacă fac un bine, îl fac, nu-l fac cu niciun fel de interes. Despre ce vorbim? E doar tu hotărăști. Vrei să ieși din roată sau nu vrei să ieși din roată? Vrei să te uiți în urmă în viața ta când o ajunge la bătrânețe să fii satisfăcut cum a fost viața ta, sau vrei în continuare să rămâi în această roată în care să te înconjori doar de panoramă, îmi vine să zic, da? Panoramă la nivel, toată ziua ne încălcim aici cu șoapte de spade, da? Ne mințim, ne păcălim, ne manipulăm, dar nu cred că o să mai meargă, pentru că aici avem turnul care zice că e pe care se zgude niște lucruri în viața voastră. Așadar, dragii mei, la capătul cărților avem poarta sau ușa, numește-o cum vrei tu. Uite, e deschisă. Oportunități și casa, avem mesajul casei. Oportunități ai. Deschide ușa. Viața are altceva pentru tine. Tu alegi ce vrei. Ce vrei să trăiești în continuare. Ai semnale către tine cu duiumul. Nu vrei să ții cont de ele. Ai face bine să ții cont de ele. Biblioteca îți spune să preiei controlul propriei tale povești. Care e povestea? Povestea este că tu ești persoana cea mai... Pentru că toate aceste cărți pe care le scot acum s-au așezat una sub alta, da? Asta e una dintre filele în care s-au așezat aceste cărți.
Povestea din capul tău este una de eu am vrut doar liniște și pace, eu am vrut să fie bine pentru toată lumea. Pe bune, hai fi sincer cu tine odată pentru totdeauna, da? Tu ai fost cel care a fost singurul, ai fost singurul care. Restul au vrut doar să te omoare, restul te-au manipulat, toată lumea te-a manipulat, doar tu ai fost sfântul aici cu porumbelul ăsta al păcii, da? Care-i povestea din capul tău? Pentru că aici tu trăiești undeva, într-o lume interioară în care te păcălești. 7 de spade e al tău, nu e al meu. Tu te minți cu propria ta poveste. Nu pot spune altceva. Schimbă povestea din capul tău. Preia controlul asupra acelei povești din capul tău. Acea poveste te manevrează. Uite, ești așa ca un păpușar, da? Mintea ta e păpușarul și tu ești păpușa și mintea ta face ce vrea din tine. Mintea ne minte. Ați auzit fraza asta vreodată? Eu am auzit-o de foarte multe ori și încerc să fiu foarte atentă când mintea mă duce pe cărări. Semnale, dragii mei. Nava spațială avem aici. Nu-ți fie frică să cânți. Nu-ți fie frică să cânți, e ca și cum, dacă tu, în universul ăsta în care tu trăiești, pe nava spațială în care tu, în universul în care tu ești, da? Pe ce planetă ești tu? Cu povestea asta ta care te manevrează. E ca și cum se spune, recunoaște, avem recunoștință, primul cuvânt, recunoaște, probabil că ar trebui să recunoști, ca să te liniștești odată, recunoaște cu ce te păcălești, cu ce te-ai autosabotat, cu ce poveste ți-ai spus și tu o crezi sinceră, dar nu e, da? Deci aici nu-ți fie frică să spui, da, domne, uite, m-am amăgit, îmi pare rău, habar n-am, m-am înșelat, m-am sabotat, nu mai vreau să fac asta. Nu-ți fie frică, spune, vorbește cu cineva, Pentru că dacă tu stai aici pe loc, pe degeaba, da, caleașca, aici mesajul zice, nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc. În momentul în care îndrăznești să cânți, da? Îndrăznești să preiei controlul asupra acelei minți care te minte și să recunoști și să spui, da, domne, uite, m-am păcălit, de nu mai știu de capul meu, nu mi-am dat seama că m-am păcălit. Nu mi-am dat seama că pur și simplu am fost invidios, pur și simplu am fost, nu știu, bărfitor, am vorbit urât și așa mai departe, sau m-am lăsat indus în eroare de anumite bârfe care le-am auzit la adresa mea sau habar n-am, aici poate fi. Putem să mergem foarte departe cu această interpretare, însă, na. Povestea e foarte puține persoane vor rezona cu această poveste pentru că e foarte, foarte personală. Și avem apărăți poziția. Mare atenție, această carte mi se pare periculoasă în acest context. Când vorbim despre a ne apăra poziția, vorbim despre a-mi apăra povestea pe care eu mi-o spun din capul meu. O avem aici, da? Preia controlul asupra acelei povești, recunoaște că ți-ai spus o poveste sau că mintea ta te-a mințit, te-a păcălit. Și aici este pericolul din acest mesaj, este luat cuvintele motamo sau propoziția motamo. Apără-ți poziția. Dacă tu în mintea ta rămâne în continuare aceeași poveste în care zici, da, domne, eu am dreptate, doar eu am făcut bla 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 bla, ce am zis mai devreme, n-am făcut nicio treabă. N-ai făcut nimic, vei rămâne aici, vine turnul, dragii mei, da? Dar dacă tu recunoști că mintea ta te-a păcălit, te-a mințit, te-a manipulat și vorbești despre acest lucru cu cineva anume, ești în dreptul tău să-ți pui lumină în viața ta și să zici ok. Mulțumesc că m-ai iluminat, universule. M-ai trezit în sfârșit să-mi dau seama că nu făceam bine ce făceam.
atunci da, vorbim despre a-ți apăra poziția din punct de vedere al iluminării. M-am iluminat și trebuie să fac ceva cu ce? Cu lumina care s-a făcut în capul meu. La capătul cărților avem aripile. Niciodată nu ai avut nevoie de aripi ca să zbori. Faptul că ai stat pe loc foarte mult timp aici cu caleașca, da? Dacă stai pe loc, n-ajungi nicăieri, ți se spune. Crezând în mintea ta, în povestea ta, crezând altceva, crezând că poate alții te țin pe loc sau habar n-am, da? Interesul ăsta despre care vorbeam cu 7 de spade, sau că alții te-au împiedicat și tu n-ai putut să ajungi unde ai vrut tu să ajungi și așa mai departe. Dacă tu crezi în continuare acea poveste, aici se confirmă încă o dată sau se accentuează încă o dată faptul că niciodată n-ai avut nevoie ca cineva să-ți zică că tu nu poți să ajungi undeva. Niciodată nimeni n-a putut să te țină pe loc. N-ai avut nevoie de cum se zice, că nu-mi iese cuvântul. Ca să ajungi unde vrei, n-ai nevoie ca cineva să zică poți să o faci. Da. Dar când ne ascundem în spatele unor măști, 7 de spade, cartea măștilor, da? Când ne ascundem în spatele unor măști, pentru că tu poate spui povestea asta, nu pot să mă despart, Doamne, pentru că, uite, sunt bine din punct de vedere financiar, asta este, ăla câștigă o grămadă de bani, eu dacă mă despart acum, trebuie să stau cu copiii, nu știu, să coboare nivelul meu de viață din punct de vedere financiar și atunci, normal că povestea mea eu o să o susțin. Normal că povestea mea, chiar dacă e un interes la mijloc, o susțin și rămân acolo în relația asta, cu toate că semnalele vin și îmi spun, băi, îți faci rău, te distrugi, habar n-am, da, ca să fie pe înțelesul tuturor. Aici vorbim despre, îmi apăr poziția așa, din punct de vedere financiar. Stau aici chinuită în relația asta pentru că îmi place zona de confort sau nu vreau să mă risc. Mi-e frică să mă eliberez aici. E ca și cum aici se spune, pe tine te fac banii, tu vei putea ajunge departe și fără susținerea financiară a partenerului de viață, dacă asta vorbim. Da. Da, m-a luat durerea de cap iar la voi. Ai ușa, ai oportunități. Pardon, m-a înjurat careva pe aici. Ai stegulețe roșii, ai semnale multe care vin către tine, vine turnul, dragii mei, treziți-vă la timp, treziți-vă la timp că vă faceți, vă autodistrugeți, nu pot să zic altceva. Pentru ce? Vreau să termin această etalare cu această frază. Du-te în viitor și gândește-te când o să dai timpul înapoi, privirea în trecut, ce satisfacție. Vrei să simți că ți-ai trăit viața cu adevărat împlinit sau vrei să trăiești, să te uiți în trecut și să zici, Doamne, m-am autodistrus. Așa vreau să termin această etalare, că poate se trezește lumea mai repede. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!